Сарбатуарь.
Tebe cinbe dinlense doğar. Tebe Сарбаторе. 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 Правильно. Свято вітаю. Правильно. Сарбаторе. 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 Амінь. Привіт. Оре, проїзд, Санк. Ладно, там. Ладно. Ясно, не так, посилось. Ладно. Ладно. Зарабатывай. Ладно. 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 Зарабатывай. Проїзд. Сарбаторе. Свет, сарбаторе. Привет, Александр. Я там. Ладно. Спасибо. Спасибо. Да. Спасибо. Сарбаторе. Да, мне не понятно, мигает. Привет. Все. Все. Правильно. Сарбаторе. Привет. Правильно. Сарбаторе. Сарбаторе. Да, там все Господи. Да, там все Господи. Правильно. Правильно. Это сарбатори, понимаете? Правильно. Да, там это семья. Сарбатори, понимаете? Правильно. Сарбатори, троих. Сарбаторе. Троец. Сарбаторе. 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 Сарбаторе.
О, Сарбатоне. О, Свин Сарбатоне. Сарбатоне. Христос истин, Заяц. Христос истин, Бог на молитве. Святишка своя, Славна, Косиквами, Капоса. Ті ж усе, що вас вихаває, і вкомію, і подобне Магіна, Параскевся, тільки правильно. Бог Отець, який моя неси сюди, помів, спасет, благо, плюс, Раєць. Отці молитві. Йдемо сюди, можна бачити. Він не секоди вирав, серди перечим притіне на скатуарі, де Дунезер. Чагуря перечита, чи пляне виновата, чи майка Дунезеву нойностру. Чи я чиєш майчинстите, де кет'є робіві, Май маліте переде, а симир на гаре, декад серафімі. Канем не розтреки чухне, Дунезевку вирту, а не скус. Святом, святом, Сарбатоне, Троїць, Троїць, дом не жути. Троїць, Троїць, Так, Сіос, Рець. Рець. Семене, семене, дере, міла Дунезев. Святом, святом вітаємося в Сарбаторі. У Сарбаторі, кисить Сарбаторі там. Дай дом не жут. Сарбаторі. Дайць. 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 Остру. Чия чиш, май чистите, деке терувими. Ай маліта вереде, а семенаре, деки серафіми. Ай вереде, качу небе, духу, Сарбаторі, Косвіт Сарбаторі, Троїць, Монсань. Монсань, де Сарбаторі? Nascătoare de Dumnezeu te
Боже,
священник Слово и благослови, и помолись о нас, грешный. Господи, Thank you.
праведні і призвано, і во віки віков. Амінь. Господу помолимся.
Господи, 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 Господ
Ти
sfântă, precurată, prebinecuvântoasă, măritastă până noastră, de Dumnezeu născătoare și pură fecioară, Mărie cu tot sfinții și ocurinii, de noi și și toată viața noastră, Lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Человеку любишь, Бое си, Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Brrr.
Слава Отцю, Сину і Святому Духу, і нині, і присної, во веки веков. Амінь.
Отче Боже і віч, і посвяти виноград цей, і утверди його же на саді, десниця твоя. Ісус Христос!
Христа, пресвятите Соколе. Аллилуйя, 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 благо нам Шаселя. Сестра моя, єдину милостави служити, рці у моєй, да мі поможе. Отвіщав же Ісус рече їй: Марфо, Марфо, печешися і молвиши о мнозе, єдино же єсть на потребу. Марія же благою час і збра, я же не отиметься от нія. Пись же єбна глаголашись я, воздвічі некая жена, глас от народа рече йому: блаженно чрево носившеє тя, і сосцая же єсі сал.
Пам'ятних
святейший патриарх православный и создатель святой обители сия, и о всех преждепочивших, о всех братьях, залежавших, и Господи православный, Господи ради. Рождающихся, боющих и предстоящих людей, ожидающих от Тебе великая и богатая милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Я
cu Sfânta ta sobornicioasă și apostolească biserică. Богослови вас, Господи, ви преклоните. Каче чечем привык мной со слабясы, прячем все люди маленькую интервью дам. Алдаты улучшат и улучшат свету найду, а в куче курлячем вечи, вечером. Делиться оглашение и зайдите. Чеки мать ищите. Під синтецьким матішіцем. Ніхто заглашений керіцерні, паки, паки, віром Господу помолімся. Наступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господу помолимся.
Твоє допоміння, Господь Бог во царстві своїм всегда нині і призваної во віки віков. Благословен людей во ім'я Господня, ясно, твоє допоміння, Господь Бог во царстві всегда нині во віки віков. Господи, наєца нашого, ну, Приям, блаженнішого митрополита Київської сія України, Свято-Успенския, Києво-Печерския, Свято-Успенския, Почаевския, Свято-Успенския, Святоворския, Лав, Священный Архимандрита, да поминет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Лонгина, митрополита Банченского, господина нашего, высокопреосвященнейшего Евсевия, митрополита Шепетовского и Славутского, и господина нашего,
Преосвященнейшего Клеопу, епископа Анна Василевского и господина нашего, высокого преосвященнейшего епископа Филарета, епископа Киприанского, да поменет Господь Бог во царстве Своем всегда, ныне и пресно, и во веки Să Domnul Dumnezeu într-un părăția sa, de preasfințiți, mitropoliți, arhiepiscopi și episcopi ortodoxi, pe frații noștri preoți, monahilor, diaconi, diaconi, monași, monachii, pe clerul bisericesc, pe chiitorii, miluitorii, închinătorii și făcătorii de bine acestei sfinte mănăstiri, Maica noastră, Sarița, Igumina, Magdalena, cu surorile Sfintei Mănăstiri, să le pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăsia sa. Vas, Ișec, pravoslavne hristian, da pomeni Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Prinim rugăciunea noastră Domnului. O predloženi честный даре Господу помолимся. Pentru cinstitele daru ce sunt pus înainte Domnului să ne rugăm. Избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды. Господу помолимся. Господи, помилуй. Опрементуеште, милуеште, сини пазеште пеной, Домнезеуле ку горол тав. Всего
совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангер, де паче креденчоше дрептатор, позитор суфлите лорше тропоре лор ностре, ла Домнол се черем. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii la Domnul să cerem. Drage vreme живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Vârșit creștinie zveței noastre, fără durere neînfruntate în pace și răspuns bun, la înfrecășătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Пресную Деву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Благословенный се, со пресвятыми благим, и животворящим и твоим духом, непрестанно и во веки веков. Аминь. Piaței ca un tron cât să mărturisim. O să aisim mai să ta vădură Iisuie Iisuie Thank you.
моя твоїх, тебе приносяще по всех і за всем.
Напрягсицетул Лонгим, митрополиту Деванчен, тебе Домну Ностру, и напрягсицетул Евсевий, митрополитул Шепетов Качесла Бута, тебе Домну Ностру, Пряксицетул Клеопа, епископ Денава Сулица, чи ти думав мостру, Пресвятитул Філарет, біскуп де Кипріані, Бекарі даруєще, Свінце Варталі, Бесерічен пач, Інтречен спіце на тош, Інделум гасен зіле, Трепкін вицинку винту, А дивируйте. Чи пе Домнул Ностру напрясвінцитул Мелетіє, митрополитул Черновцилов ця Буковіней, пе каре дарєше Свінтей Тале Бисеріч, ім пачен тречен сіцане тос, ім делугатен зіле, дрептен вацен кувантул, адеварулуй тъм. Высокопредвосвященнейшего великия, митрополита Черновицкого и Буковинского, и Господина нашего, высокопредвосвященнейшего Лонгина, митрополита Ванченского, и Господина, высокопредвосвященнейшего Евсевия, митрополита Шепетовского и Славутского, и Господина, предвосвященничего Кривопу, епископа Новосерицкого, и Господина, предвосвященничего Филарета, епископа Киприянского, приносящий святыня. Всім священницьким і іночеським чине, Богом храніме іскрові нашей і православних люди приєдян. Вірим цього віра, облагостояння святих Божиїх церкві, о спасіння і помощі зачканієм і страхом Божиїм, ружагаючися і служащі, поясненні в німочі дрежащі, пустині во славі, блаженні пам'яті і поставленні грибов всіх прежде почивших православних, у спасінні людей предстоящі і воюче піжого, помишленні вечі, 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 веч
Ти се фіє, мілі Марію Дунезею, що мандує торови ностро, Ісус Христос, у Бойку Твой. Сіло, Твой, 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 pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, la Domnul să cerem. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cerem. Fără durere neîncântat în pace și răspuns bun la precoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Ia credinței și împărtășirea Sfântului Ducere pe noi și neșunii viații și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să vă dă. Voi, iară, precum în cerea.
Росія, чи потеря, чи слава, а датиму ще вірую, ще святу лиду, а кум чи буруля, чи ми, чи вичі, Лорд. Амінь. Отче, thank you.
Altre Sfinte Părinte, Mitropolit Longhen, Mitropolit Evangeli, Înaltre Sfințite Părinte Mitropolite Psevite și Petovca și Slavuta, Preasfințite Părinte Episcop Cleopa din Ousulița, Preasfințite Părinte Filaret, Episcop al Mănăstirii Capriana din Republica Moldova, Preacucernice Părinte Secretar al Eparhiei noastre, Preacucernici Părinți Protopop, Precurioasă Maică Stariță, Precuvioși, precucernici părinți, precuvioase maici, iubiți credincioși, slăviți să fie Domnul. Iată că prelezul acestei frumoase zile de astăzi și ieri și în această perioadă, în această săptămână, în care Biserica noastră ortodoxă începe și a început acel nou an bisericesc, pentru că anul bisericesc începe cu luna septembrie. Și iată că această perioadă, această lună, începe și cu acele praznice frumoase, acel praznic împărătesc închinat nașterii preasfinte născătoare de Dumnezeu și pururea Picioarei Maria, care este hramul acestei sfinte și binecuvântate mănăstiri, din satul Boian. Fiecare dintre noi de singur am fost și la acel praznic frumos, la cea mare sărbătoare, când ne-am închinat pruncii preasfinte născătoare de Dumnezeu și pururea Picioarei Maria, cei ce să răspundă la cei părinți bine credincioși, iubitori și temători de Dumnezeu, Ioachim și Ana, prin care se naște mântuirea noastră tuturor ai lui credincioși, pentru că această picioară a venit în lume de nărătuială lui Dumnezeu pentru a purta pe brațe pe Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul nostru al tuturor. De aceea, iată că alături de acest mare praznic, această biserică din satul Boian, această sfântă mănăstire adăpostește aici multe lucruri sfinte, prețioase, dar una dintre ele este acea icoană făcătoare de minuni a Maicii Domnului. Acea icoană care în anul 1993, în ajunul praznicului Sfântului Ierarh Nicolae, în seara de 18 decembrie, când în altă sfinția sa, Părintele Mitropolit Longhen, pe atunci preot paroh la această biserică, i s-a arătat acel dar mare al Maicii Domnului când icoana a început să lăcrimeze. Deci, atât că acea minune s-a săvârșit în acest loc, prin această sfântă icoană, vărsând Maica Domnului lacrimi, și lacrimile ei nu sunt în zadar, ci pentru întoarcerea noastră tuturora, pentru binecuvântare, dar poate și pentru a lăcrima și pentru timpurile care sunt sau se apropie și nu știm cum vor fi mai departe. De aceea această sfântă icoană vrednică de cinstire s-a canonizat mai târziu și a fost pusă în rândurile sfintelor icoane făcătoare de minuni. Pentru toți cei care cu credință vin să se închine aici, vin să se roage Maicii Domnului, vin să plângă, să mărturisească și toată durerea să o spunem Maicii Domnului. Și iată, vedem că Mântuitorul Iisus Hristos de multe ori, când pe mulți a vindecat de orice boală, de orice nevoie, spunea aceste cuvinte: mergi în pace, credința ta te-a mântuit. Deci iată că și aici, fără de număr minuni, se întâmplă
pentru cei care cu credință vin și cer ajutorul Maicii Domnului. Mulți s-au izbăvit de boală, de cancer, de diferite greutăți și încercări. Pentru aceea că Maica Domnului iubește pe toți, ne ocrotește pe toți și cei ce cu credință neîndoielnică venim și îngenunchem, citim acatistul și ne rugăm înaintea acestei sfinte icoane, primim darul de vindecare și binecuvântare. Iată că și acum, în aceste timpuri de grea încercare, pentru dreapta noastră și Sfântă Ortodoxie, pentru Biserica noastră Ortodoxă, dragostea și credința dumneavoastră tuturora și lucrarea Maicii Domnului în suflet fiind la fiecare, ne-a îndreptat în aceste zile spre Boian, ca în această zi de cinstire a Sfintei Icoane să fim prezenți aici, sub acoperimentul ei. Și la acel drum al crucii care s-a săvârșit ieri, tot la fel vedem credința și dragostea credincioșilor cu adevărat, care au nădejde Dumnezeu și Maica Domnului și aduc o jertfă și un prinos prin prezența de la aceste sfinte și dumnezeiești sărbători. Iubiți credincioși, Maica Domnului străjuiește aici de peste 30 de ani și ne varsă har și binecuvântare asupra tuturor. Să venim totdeauna cu credință să-i cerem ajutor, să-i cerem mila, să-i cerem mila cea de mama Maicii Domnului, pentru că e ca o mamă bună pentru noi toți. Ne îndeplinește cerințele cele folositoare sufletești. Să rugăm pe Maica Domnului ca acele lacrimi care le-a vărsat și ne varsă în acest loc să se reverse în fiecare inimă și suflet de creștin ortodox pentru a ne întări în sfânta și dreaptă credință. Pentru ca să putem duce crucea fiecare dintre noi, dar mai presus de toate să putem duce crucea credinței neîndoielnic în suflet și în inima noastră. Pentru că vedem că o perioadă a fost mai răiți asupra bisericii sectanții sau rătăciții bisericii care necinstesc pe purul Fecioară Maria, pe Maica Domnului și aduc cuvinte de fudă și înjosire împotriva ei. De aceea este lucrul cel mai urât de partea celor necredincioși. Dar noi rugăm de Maica Domnului pe toți să întoarcă la adevăr, la înțelepciune și la dragoste față de Dumnezeu și Sfânta Biserică. Asemenea și pe noi să ne întărească în aceste vremuri când Biserica noastră ortodoxă din Ucraina este atât de încercată, este atât de dezvinată, este atât de împrăștiată într-un fel care caută să dărâme acolo unde este mărturisit adevărul, unde mărturisim pe Hristos prin îndoiala bisericească și prin credința canonică neîntreruptă a Sfintei noastre biserici, care este ocrotită, care este povățuită de prea fericitul Părinte Mitropolit Onufrie, Mitropolitul Chievului și al întregii Ucraine, pentru că nu poate să fie altul ca el să-i schimbe, să ia altă credință și altă cale. Pentru că el stă în succesiunea apostolică, cel de-al 122-lea Mitropolit al Chievului de la încreștinare. Și trebuie să-i urmăm, pentru că cu multă tărie și mult exemplu față de toți, rabdă toate încercările Sfintei noastre biserici. Și aici să înălțăm rugăciuni către Măicuța Domnului să-L întărească, să ne poată conduce cu vrednicie în duh al adevărului credința noastră strămoșească. De aceea, niciun fel,
în niciun chip să nu vă depărtați de adevăr. Se fac multe schimbări în biserică, se fac diferite legi mai ușoare după placul omului, dar noi trebuie să păstrăm autenticitatea și biserica noastră canonică cu vrednicie. Așa cum a fost de la început, așa să o păstrăm în continuare. Mulți părinți vorbesc în aceste timpuri și ne îndeamnă și ne întărește prin povața care o aduc, pentru că cred că noi trăim acum aceste timpuri apocaliptice. Timpuri care sunt cele din urmă, văzând semnele care vorbește Sfânta Scriptură, că toate se îndeplinesc. Pentru că spune Mântuitorul Hristos că cerul și pământul va trece. Dar din ceea ce este scris în Sfânta Evanghelie, nici o iotă, nici o cârtă nu se va trece până nu se va îndeplini. Și vedem că noi ne apropiem de aceste cuvinte, de ceea ce ne vorbește Sfânta și Dumnezească Evanghelie. Dar să fim tari în dreaptă credință. Pentru că mulți sunt chemați, dar puțin vor fi aleși. De aceea să stăruim prin post, prin rugăciune și prin toată fapta cea bună să-L slujim pe Dumnezeu. Să avem ca o ocrotitoare pe Maica Domnului în tot timpul, în orice moment și în orice clipă. Pentru că multe icoane sunt care ni s-au lăsat nouă spre mângâiere, care să se vârșesc minuni, pentru că însăși credincioșii simt bucuria, salvarea, darul de sănătate, darul de credință și toate darurile cele bune le nevarsă Maica Domnului asupra noastră celor ce venim să-i cerem cu credință. Mi-aduc aminte când eram în România prin anii 90 și am pășit prima dată la Mănăstirea Neamț. Poate mult dintre dumneavoastră ați fost și v-ați închinat și acolo la icoana Făcătoare de Minuni a Maicii Domnului, care acel turc, noapte intrând în biserică, a încercat să facă o gaură, să o poată lega, să o poată pune pe un transport pe cal, cum era atunci, să o furi crezind că este mare bogăție în acea icoană de metal, de aur sau și argint. Și iată că în momentul când a încercat să găurească acea icoană, a rămas jos, ca mort, în a doua zi. Unde l-au găsit părinții lângă icoana Maicii Domnului, paralizat acolo, și făcându-se rugăciuni și ridicându-se din acea greutate, a înțeles credința și a înțeles că acesta a fost un semn al Maicii Domnului, a primit botezul, s-a călugărit și a rămas până la sfârșitul vieții în acea sfântă mănăstire. Și multe minuni se fac la sfintele icoane făcătoare de minuni. De aceea noi să le păstrăm cu credință, să venim cu dragoste, să venim cu vrednicie, să mulțumim lui Dumnezeu pentru toate câte ne le îngăduie, pentru a ne întări în sfânta și dreapta credință. Iubiți credincioși, aici la Băian, an de an când ne vrednicim și ne ajută Bunul Dumnezeu să venim, simțim un har, simțim o binecuvântare, simțim o liniște sufletească și pace sufletească. Simțim că Maica Domnului este între noi. Harul Duhului Sfânt pe toți ne înnoiește, pe toți ne binecuvintează prin rugăciunile de la Sfânta și Dumnezească Liturghie care ne-am săvârșit astăzi, în frunte cu acești vrednici ierarhii Bisericii noastre Ortodoxe, cu acest mare și frumos sobor de preoți, ce ar fi să fie pace și liniște în biserică? De aceea, încă o dată ne rugăm Maicii Domnului și întotdeauna ca să ne binecuvinteze cu putere multă. Ca să ne binecuvinteze să avem din nou pace și liniște în biserică, în țară. Desigur că la fiecare sfântă și dumnezească liturghie se înalță rugăciuni pentru a se liniști,
ceea ce se întâmplă în țara noastră. Pentru ca să aducem în fiecare inimă dragoste față de aproapele și nu ură, nu război, nu ceartă sau altceva. Aceasta se roagă Biserica noastră Ortodoxă de totdeauna să dea înțelepciune conducătorilor și strădate pentru a cărmâi țara în pace și nu războaie și dezbinare. Ne uităm astăzi că mare parte din credincioșii noștri sunt împrăștiați prin lume, sunt împrăștiați prin străinătate. Au nevoie de Dumnezeu, au nevoie de rugăciune, de biserică, de Maica Domnului. Și se descurcă fiecare cum pot, păstrând sfânta și dreapta credință. De aceea, iată că mult mai mulți ar fi fost astăzi aici, dacă n-ar fi fost această greutate a războiului în țară, această încercare noastră. Dar să ne nădăjduim în rugăciune către Maica Domnului, să întoarcă pe toți acasă, în această frumoasă Bucovină, în acest frumos pământ, în aceste frumoase locuri, să fie din nou împreună cu părinții, cu familia, cu Biserica Ortodoxă și cu tot ce este scump, drag și frumos lui Dumnezeu. Iubiți credincioși, vă felicităm pe toți cu această mare și sfântă zi de astăzi de sărbătoare închinată Maicii Domnului, închinată icoanei făcătoare de minuni din Boiană și tuturor sfintelor icoanei făcătoare de minuni care sunt în chipul și evlavia Maicii Domnului. Să ne ajute cu Dumnezeu cu dar de sănătate, de pace, de liniște, să putem să ne rugăm fiecare liber și fără frică în orice loc și în orice moment și să-i urmăm Mântuitorului Iisus Hristos cu multă venicie și cu multă tărie pe tot parcursul vieții noastre. Să avem nădejde de mântuire prin rugăciunile Maicii Domnului, să se milostivească și să înalță rugăciunile la tronul Fiului Său pentru noi păcătoși, pentru că nevrednici suntem de mila lui Dumnezeu. Nimeni nu ne-a putea mântui astăzi din vrednicia noastră, ci doar din marea milă și milostivie a lui Dumnezeu și rugăciunile preasfintei sale Maici. Dumnezeu să ne ajute, Dumnezeu să ne binecuvinteze cu dar de sănătate, pace și niște sufletească, să ne întoarcem cu bucurie la casele noastre și să avem o bucurie sufletească mare în sufletele noastre că ne-am vrednicit în această zi. N-am rămas nepăsător de această zi, de această sfântă sărbătoare, de această mănăstire, de acest sat. Să-i mulțumim lui Dumnezeu și cu bucurie să ne întoarcem, lăudând, mulțumind și binecuvântând pe Dumnezeu. Amin. Yeah, sir.
Amen.
Господа Доброго, и без всего и Творца Ганышку своими делами, для унаку мы шкурные, чем вещи вечером. Oh,
дорогие высокопреосвященные владыки, преосвященнейшие владыки, улюбленные Господи, высокопреподобные отцы, братья и сестры, поздравляем с нашим буковинским святом, святом Боянской иконы Божией Матери. Тут, на цьому місці, біля цієї святині, дуже багато людей одержали зцілення і допомогу від Пречистої Діви Марії. Саме тому люди поспішають цю святу обітель, щоб тут одержати підкріплення і благодать з неба для власного спасіння, для освячення власного життя. Цей день щиро дякуємо нашим гостям, владиці Єсирію, особливо дякуємо владиці Філарету, який приїхав з Кіпріан, з Республіки Молдови. І просимо, владика дорогой, благодарю вас сердечно і просимо передати предстоятелю Молдавської церкви, нашому дорогому земляку, владиці Владимиру, низький поклон і благодарність за те, що він вас делегував, прислав, щоб сьогодні ми вместе помолились, щоб спросили у Бога милості і благодаті, щоб попросили у Пресвятої Діви благословення і покрова. Усі Господи, владика, дармуй. Владику Клеопу благодарим, як сказати, то он сам хозяин тут, Новосельевский, поэтому мы к нему в гости пришли, так что он должен нас благодарить. Вертаться тут. Глумис, пацан. Давайте ли читаемку с репертуаре Майки Домнулы. Надежду им, ла Думнезеу, надежду им, ла Майка Домнулы. Я, если ажу Тору пеной, ши та помощь, которую Господь послал нам для спасения. Пусть милость Божья, благословение Божье всегда будет с нами. Аминь. Спасибо, Господи. Все еще раз поздравляем с праздником. Спасибо, Господи. Зараз, владыка Евсевий, владыка Филарет, вас всех покропит святой водой. Кусарбаторий, троиц, муцань. Благословение Господне на вас, во обладание человека любви всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спасибо.